Voi care nu știu urăți ce-i binele în viață și nici căldura sfântă ce inima dezgheață, voi care în durere ați suspinat și-ați plâns și cântul fericirii în inim vi s-a stins, veniți! Stăpânul lumii, Iisus, vă cheamă într-una și mâinile-și întinde să stâmpere furtuna. Voi pentru care viața n-a fost decât un chin și zâmbetul durere, iar râsul un suspin. Voi ce ați ascuns trecutul sub les pe zile reci și plângeți fericirea ce ați pierdut în veci, veniți cu ochii în lacrimi, dar cu privirea sus. Găsiți mângâiere la sânul lui Iisus. Voi toți care în viață ați căutat uitarea păcatelor în cupa ce vă întinse desfătarea și surzi ați fost la glasul ce cobora de sus. Azi, până mai e vreme, vă întoarceți la Iisus, spuneți-i lui durerea și El vă va întări. Povara vieții voastre cu El veți împărți. Voi care nu știți urăți ce-i adevărul viu și în aiurare spuneți că cerul e pustiu, sătul de înțelepciune, o, voi ce vă trudiți să dărâmați și în urmă nimic să nu clădiți, rugați-vă! Și atunci, ca să simțiți, nu-i greu și în cer și în jurul vostru și în voi pe Dumnezeu. Oricare ați fi în pace, veniți, veniți la El. Pe nimeni niciodată n-a izgonit de fel. Cu milă vă primește și brațele își întinde, în dragostea-i cerească, Iisus pe toți cuprinde, la pieptul Lui cel dulce, iubindu-L vă încălziți. Iisus este învierea, veniți la El, veniți!